Dragii mei, bine v-am regăsit! Cine iubește eclerele, mâna sus? Eclerele și șuurile, acele mici eclere rotunde, sunt iubite de toată lumea. Doar că se pare că rețeta de coși de eclere și de șuuri cam dă bătăi de cap unora dintre voi. Așa că astăzi m-am hotărât să vă arăt rețeta mea cu toate micile ei secrete. De altfel, e o rețetă foarte ușoară, veți vedea. Dacă sunteți pentru prima dată pe canalul meu, vă doresc bun venit, eu sunt Iuliana, sper să vă placă rețetele mele, să vă abonați la canal și să activați și clopoțelul pentru notificări. Avem rețete noi pe canal de 2 ori pe săptămână. Ingredientele pentru coși de eclere sau de șuuri le aveți acum pe ecran, le găsiți și la descrierea videoclipului, le găsiți de asemenea și pe blog. Dar să le luăm pe rând. Ne trebuie apă și lapte, puțină sare, ca în orice aluat, și puțin zahăr. Îl puteți omite dacă vreți să umpleți eclerele cu o cremă sărată. Untul trebuie să fie neapărat unt gras cu 82% grăsime. Făină albă și 2 sau 3 ouă și veți vedea de ce le-am așezat așa, pentru că nu întâmplător unul dintre ouă este separat. Într-o crăticioară punem la încălzit apa și laptele. Tot aici punem untul tăiat cuburi, sarea și zahărul. Așa cum v-am spus, la zahăr puteți renunța dacă aveți de gând să umpleți eclerele sau șuurile cu umplutură sărată, de exemplu cu cremă de brânză. Când compoziția dă semne că vrea să înceapă să fiarbă, iar untul este complet topit, turnăm făina toată deodată și amestecăm energic cu un tel de mână ca să nu se formeze cocoloașe. După aceea putem să trecem la o lingură de lemn. Amestecăm continuu cu lingura de lemn. Pe fundul crăticioarei se va forma acea peliculă albă. Este perfect normal. Și dacă observați, aluatul nostru elimină foarte mult abur, ceea ce înseamnă că elimină umiditatea. Deci noi trebuie să-l amestecăm cât mai mult, în așa fel încât el să ajungă aproape să nu mai scoată aburi. Să avem un aluat uscat. Va fi un aluat gras pentru că conține foarte mult unt, dar nu va mai avea umiditate. Veți vedea că din ce în ce mai puțin degajă aburi. În acel moment înseamnă că l-am uscat suficient și putem să-l dăm crăticioara de pe foc. Mai departe, avem nevoie ca aluatul acesta să fie foarte puțin călduț, deci să-l lăsăm să se răcească. Și ca să se răcească mai repede, eu îl întind așa pe o farfurie plată. În câteva minute deja pot să lucrez mai departe cu el. L-am pus într-un bol încăpător și îmi pregătesc cele 2 ouă. Al 3-lea ou rămâne de rezervă. Sunt mulți factori care influențează cât de multe ouă înghite aluatul nostru. Ce știm sigur în momentul ăsta este că va înghiți 2. Din al 3-lea ou vom pune atât cât trebuie ca să ajungem la consistența pe care ne-o dorim. Deci vedeți că la început aluatul este nisipos și se împrăștie, nu reușim să-l adunăm. Abia după al 2-lea ou începe cât de cât să se mai lege. Noi vrem să ajungem la o consistență cremoasă, să avem un aluat omogen, cremos, care să curgă printr-un poș sau printr-o pungă cu capătul tăiat, ca să vă imaginați cam cum trebuie să fie. Așa că, din al 3-lea ou, vom adăuga atât cât trebuie până ajungem la consistența pe care ne-o dorim. Poate fi o lingură, pot fi 2 linguri, 3 linguri sau tot oul. Nu știm de la început. Așa că adăugăm puțin câte puțin. Deja vedem, după ce am adăugat încă o lingură și încă o lingură de ou, că lucrurile încep să se schimbe.
Veți simți și la mână cum se schimbă aluatul, cum se înmoaie și îl veți vedea cum devine efectiv ca o cremă. La final veți vedea că are aspect parcă e cremă de vanilie. Este foarte bine legat, dar totuși fluid. Eu până la urmă am pus tot oul. La voi nu se știe. Poate puneți doar o lingură, poate îl puneți pe tot. Dar adăugați puțin câte puțin ca să nu puneți dintr-o dată prea mult și să aveți un aluat prea lichid, prea moale. Pentru că atunci nu vor mai crește eclerele la copt. Nu mai cresc și rămân și umede în interior. Deci cumva trebuie să găsim echilibru. Mai departe am pus aluatul într-un poș. Dacă nu aveți poș, vă puteți descurca de minune cu o pungă mai rezistentă pe care o tăiați la un colț. Îmi fixez hârtia de copt ca să nu-mi fugă atunci când formez eclerele. La momentul acesta cuptorul este aprins la 210 grade. Cuptorul trebuie să fie foarte bine încins atunci când băgăm tava cu cojile de eclere. Eu am aici un poș cu dui stelat, dar foarte îngust. Deci voi obține eclere foarte înguste. De fapt, vor fi niște mini eclere, lungi și subțiri. Prima tavă va merge la cuptor. Mai rămâne compoziție pentru încă o tavă. Am scos mini eclerele și din compoziția care mi-a mai rămas am făcut 6 șuri. Iar dacă vreți să faceți eclere mai mari, de exemplu, eu nu am un dui potrivit ca mărime și atunci, efectiv, folosesc din cele două poșuri pe care le am, îl folosesc pe cel care are gura cea mai largă. Același lucru puteți să faceți și voi cu o pungă de plastic. Eclerele acestea, deci, vor fi un pic mai dolofane decât primele. Eclerele merg la cuptor. Cum le coacem? Coacem eclerele timp de 20 de minute la 210 grade și, atenție, nu deschidem cuptorul sub nicio formă în acest timp. Dacă aveți un cuptor pe gaz, după cele 20 de minute puteți să deschideți ușa cuptorului, să le înțepați cu o scobitoare, cum fac eu aici, dar trebuie să vă mișcați foarte repede, și apoi coborâți temperatura la 180 de grade și coaceți în continuare eclerele încă 20 de minute. Așa arătau mini eclerele mele, cele subțiri, după 20 de minute. Sunt ușoare și uscate, sună a gol dacă le ciocănim. După ce am închis camera, mi-a mai rămas ceva compoziție în poș și am stors poșul, am mai scos încă un șu mic, mititel. Acestea sunt eclerele mai mari și ele sunt ușoare și uscate. Lăsăm cojile să se răcească și apoi le tăiem pe orizontală. Cum trebuie să fie un ecler reușit? Cel mai important lucru este ca în interior să fie uscat și gol. Dacă atunci când tăiați cojile nu sunt goale și uscate în interior și găsiți aluat care este umed, crud, pot fi două cauze. Fie nu ați uscat foarte bine aluatul atunci când am amestecat în cratiță cu lingura de lemn, fie trebuie să vă mai jucați puțin cu setările cuptorului. Depinde de la cuptor la cuptor. Dar rețeta este una care nu ridică mari dificultăți, așa încât eu sper că toată lumea va avea cojile de eclere perfecte. Bun, și acum să vedem cum le păstrăm. Cojile de eclere puteți face mai multe odată și să păstrați o parte din ele la congelator, cam 2 luni. Le puteți păstra și la frigider 2-3 zile
și le puteți păstra și în cămară, deci într-un loc răcoros, dar într-o cutie de carton, nu în pungă de plastic, maxim o săptămână, cam 5-6 zile. Cum procedez eu? Iau o pungă de plastic și neapărat scriu pe ea ce conține și câte bucăți, pentru că dacă o bag la congelator peste 2 luni, eu nu mai știu ce am făcut acolo. Așa că neapărat scriu pe punga de plastic ce și cum. Și pun, cojile de eclere sau de șuuri sau ce am eu în plus și vreau să păstrez pentru mai târziu. Se păstrează foarte bine, se dezgheață aproape imediat, aproape cum le scoateți din congelator, le puteți umple. Sunt excelente să le aveți la îndemână atunci când aveți musafiri sau, vreo zi festivă. Și mai păstrez și în cămară. De exemplu, fac eclere, să zicem că fac de Crăciun și păstrez câteva și pentru Revelion. Sau fac de Crăciun eclere cu umplutură dulce și de Revelion vreau cu umplutură sărată. Și atunci păstrez deoparte câteva coji. La fel scriu pe cutie ce conține. Dragii mei, pe blog veți găsi mai multe rețete de eclere și de șuuri cu diverse umpluturi, de la șerbet până la mascarpone și ciocolată. O să vă las link-uri la descriere ca să le găsiți foarte ușor. Iar vestea și mai bună este că în curând gătim împreună eclere cu ciocolată și eclere cu cremă de vanilie și frișcă. Așadar, stați pe aproape, abonați-vă la canal, activați clopoțelul pentru notificări și ne vedem în curând cu noi rețete. La revedere!